Iar piramida mică din interior are 7 nivele. Now, if we count the terraces, where the 7th terrace is, but inside there is a temple just like that one on top of the inner pyramid. La nivelul celei de-a 7-a platformă în interior se află templul. This one is becoming the main attraction of Chichen Itza lately. 4 years ago, a guard of Chichen Itza discovered that on the date of the summer solstice, June 22nd, the longest day and shortest night of the year, the sun, early in the morning, is seeing a statue like this one, but on top of the Temple of the Warriors. O curiozitate teribilă. Până acum 4 ani nu s-a descoperit motivul pentru care a fost construită acea piramidă acolo. Au descoperit-o un paznic al sitului într-o dimineață și tot ce vedeți acolo a fost special făcut ca în ziua solstițiului de vară în dimineața să se alinieze două statui. Aceste două statui care sunt acolo. Și acest moment a devenit principala atracție a sitului. The serpent of light, remember? We were talking about that on the bus. Șarpele luminii. A question for you. Where these triangles of light come from? Why triangles? Why not rectangles or circles? Why triangles? From the step of the pyramid. From the corners. Corners. 9 corners projected by the sun in the shape of triangles. Look, the last triangle of light joins the serpent head. Look at the serpent head. Vedeți la baza piramidei capul de șarpe. Când soarele bate din acea zonă, reflectă în fațada pe care o vedem aici în dreapta noastră, datorită colțurilor rotunjite ale piramidei, se proiectează în fațada umbrită pe unghiuri de lumină. Ele încep, primul triunghi de sus apare pentru prima dată primul triunghi de sus și în timp de 45 de minute se luminează un de la capăt. Asta se consideră că este șarpele din templu, coboară. Când s-a luminat capul șarpelui, se consideră că șarpele a ajuns până jos. Și prin acel moment, imediat începe să se stingă, începând cu capul care a apărut puțin, înseamnă că șarpele se retrage înapoi în mașarier în templu. I have 2 pictures that I consider my pride. I took the pictures. Here is one that shows the serpent of light taken from the top when it was permitted to climb the pyramid.
Aceasta este una din fotografiile făcute personal de Luis și de care este foarte mândru. Este șarpele luminat fotografiat din vârful piramidei în vremea când era voie de urcat acolo. And this one, I had to sneak through the ruins in the night time to take the photograph. Full moon of September and full moon of March, only on these dates. The serpent of light projected by the moonlight. Iar aici vedeți șarpele luminii în timpul nopții. Când era lună plină, se poate întâmpla tot de 2 ori pe an la solstițiu de primăvară și toamnă. September and March. La lună în septembrie și martie. Moon. Look, the difference is the following. In here we see 7 triangles. In this one we see 6. You see? Diferența între șarpele luminii văzut ziua și noaptea constă că el când e văzut ziua se văd 7 triunghiuri, iar noaptea 6. Ladies and gentlemen, look, restoration work going on. You see the stones on the ground? First, second and third stories already restored. În 1925, primele 3 niveluri erau deja restaurate. Fotografia arată munca în progres. No human remains have been found inside this building. Archaeologists think that was used as a gigantic solar clock and a calendar in a stone. So it's not a tomb. Not a tomb. Deci nu este un mormânt, nu a fost găsit nicio mumie, nici un cadavru înăuntru. Arheologii cred că a fost construită ca calendar and solar clock. Și ceas solar. You want to hear something really interesting that occurred a few months ago, 10 months ago? On the other side of the pyramid, where the south facade is, employees of Chichen were excavating to install the lightning rod. Okay, lightning rod or the lightning rays. Well, they found an older construction underneath the pyramid. The excavation is still going on nowadays. We can get closer and to see this new finding. Cu 10 luni în urmă, când au vrut să instaleze iluminatul stradală de alee, au descoperit what they discovered 10 months ago. Well, we believe that what they discovered was the foundation of another pyramid that was going to cover this one. Ei cred că au descoperit o fundație care cred că era baza celei de-a 3-a piramide care ar fi acoperit cele două. There is so much to see in Chichen Itza. Let's do this. Let's walk that way to see the temple of the jaguars and eagles, the ball game. Then we come back to see the 1,000 columns, the new discovery, and the temple of the planet Venus. Then we go for lunch. This is the representation of the bearded one, serpent head and the body of the serpent with feathers. So this building was used for the ceremonies that were conducted on top in honor of the god of war. De piramidă a fost folosit pentru proslăvire a zeului războiului, pentru proslăvirea zeului războiului. Reprezentat prin jaguarul care vedeți că stă în poziția în care stă și în mâna, în laba
dreaptă ține o inimă de om. De asemenea, but I don't see the eagle. The eagle. Okay, right here it's an eagle. Okay, beside. Iar pe pietrele laterale se văd vulturii care de asemenea țin inima de... În Europa să nu faceți asta, că vă arestează pe loc. Dacă fotografiați copii fără acordul părinților, în Europa este pușcărie instantă. Da? Mama, eu turist. Te prind un favor? Acolo. Jocul consta prin a arunca o minge prin acele inele. O minge făcută din lat. Da. Astea sunt inele, iar acolo e una oficială, unde putea trece din respectiv. Despre cum se derula jocul ăsta, regulile jocului respectiv, structurile de Ladies and gentlemen, this circular carving această sculptură circulară represents the ball. reprezintă mingea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ball players. 7 jucători de câte o echipă. 7 aici, 7 dincolo. 7 ball players on the left of the circular carving and 7 other ball players on the right. 2 teams facing each other. Deci două echipe de câte 7, la mijlocul cu mingea aici. Let's choose one of the ball players to analyze, okay? Să alegem la întâmplare unul din jucători să-l analizăm. What about this one? Acesta de aici. This is the Which? third or the second? It's the second ball player. The second. Which parts of his body to you look heavily protected? Este al doilea jucător din cei 7. Care parte a corpului observați că este protejată, cum ar fi de o armură? Head, Yes. Da. helmet, shoulders, elbows, hips, knees. What is he holding on this hand? Vedeți ce ține în mână. Arată ca o mistrie. A racket that has the shape of a serpent. Este o rachetă. The club, a club comes out from his belt. Look at the clubs. They all have these clubs. I don't know what it's called. A bat. O bâtă. O bâtă. O vedeți. Now look at their shoes. Uitați-vă la This shoe papuci. is different to the other one. Da. Shoes different of each other. Fiecare are papuci diferiți. Ladies and gentlemen, we don't need to be an archaeologist to figure out that if these parts of their bodies were protected is because they were used to hit the ball. So how the ball was kept in motion? By being hit with shoulders, elbows, hips, knees, the racket, the bat, and probably they could kick the ball with one foot to try to pass the ball through the ring. Deci părțile acoperite ale corpului erau folosite pentru a lovi mingea și un picior pentru a șuta prin gaura inelului. Ladies and gentlemen, come a little bit closer. Let me show you something that is a little spooky, frightening. Right here.
What's wrong with this ball player? Ce e în regulă cu acest jucător? Kneeling down. Stă în genunchi, da. Not standing like the others. Okay, he's the first ball player of this team. Now let's look for the first ball player of the other team. This one. What is he holding? He's got a knife. See the knife? Yes. He doesn't have the racket like the others. He's got a knife. Now, this one. Where is his head? Nu-l mai arăt. From the neck, 7 streams of blood spring out. Blood. 6 of these streams of blood turn into serpents. But this one grows up like a tree that has branches with flowers, fruits, leaves. Now, if this ball player is holding a knife, what will he be holding on the other hand? Look at the head with blood flowing down. Ladies and gentlemen, there is no, we have the archaeological evidence of a human sacrifice. I mean, these carvings are original. We cannot make up stories. The evidence shows one of the ball players decapitated. The question is which one and why? Let me take you to the center of the ball court to test the acoustics. Why? Because they lost the game? Not really. There's a girl that wants to get to the... let's talk about that in the series. And in the late afternoon they were playing. They were not sport games, they were rituals. Now, let me explain this in this way. Ce se întâmpla aici nu era tocmai un sport, era un joc, era un ritual care se întâmpla seara târziu în timpul dezastrelor naturale și al altor pericole. Ladies and gentlemen, the Mayas developed their culture without influence of Western way of thinking. They were very religious people. They believed that those who died during wars, women who died during childbirth, priests and kings, when they died, their souls were sent to the 13th layer of heaven, where there was a paradise. Ball players as well. So there is a great deal of controversy about which one of the ball players was sacrificed. Most of archaeologists agree that was the captain of the losing team. However, there is a team of scholars that is convinced that the one who would have the honor to go straight to heaven would be the one who passed the ball through the hoop. Why the other ball courts of Chichen Itza, in their carvings, we don't see a scene of sacrifices? Only in this one. This is the largest of the 14 ball courts of Chichen Itza. They differ in sizes. This one is the largest and the finest. And the only one where we see a scene of sacrifices in the carving. Așa cum vă spuneam, era o onoare pentru oricine era ales să fie sacrificat, pentru că se ducea în paradis. Soldații care erau eroi de război, regii, preoții, femeile care mureau în timpul nașterilor, automat se duceau în paradis. Iar aici ați observat primul jucător sacrificat de primul jucător al celelalte echipe. Cel sacrificat era capitanul echipei câștigătoare.
care a meritat dreptul de a se duce în paradis. National Geographic, reproduction of the game. Are amabilitate nu fiind cel care a pierdut. See? Care știe cel care a pierdut. Era onoare. Să fii... Este o scenă a jocului așa cum a gândit-o National Geographic, a făcut o reproducere. Now, when there was no tourism in the area Pe vremea când nu erau turiști and no highway și nu era autostradă and nobody cared for these places, și nimănui nu-i păsa de locul ăsta, the main road, the main highway, look, going through the ball court, it's a shame. But back then, our government didn't care for these places. este principalul drum care venea la sit. See the main road going through the ball court? Ladies and gentlemen, the Mayas had a very own concept of beauty, different to ours. They perform the deformation of the skull at infancy. Look. Wait. Maiașii aveau alt concept asupra frumuseții corpului față de ce Okay. Here. avem noi astăzi. Human craniums found in burial places of the Maya area. Considerau frumos anumite disformități ale corpului pe care ei le provocau. Cum mai sunt și astăzi în anumite zone din lume, cu pantofi mici, cu mijlocul strâns, cu inelele alea multe pe gât care... Another sign of beauty was strabism, crossed eyes, that was induced in infancy. A small jade stones were placed in between the eyebrows of the kids to induce crossed eyes. That was considered a sign of beauty. Da, unul din aceste exemple e că îi băga copilului de mică o piatră prin nas ca să vadă cuciși. Tatuaje pe dinți. Piercing is not a new thing. They must have had any or some kind of anesthesia to obtain this. Look. Well, datorită învidurilor, când o să spună el 3, 1, 2, 3, se batem din palme de 5 ori. Ready? Fața încolo, nu? Cu fața încolo. Da, cu fața la zi. 3. One more, but more synchronized. Okay? 5. 1, 2, 3. You can carry on a conversation in a normal voice with people located between these two buildings, and everybody will be able to hear the conversation. So watch out with what you say. You cannot gossip. Amigos, let me do the clapping myself and try to hear the echo on that building, not the ones that bounce from wall to wall, the one that is heard on that building.
Correct. Yeah. Correct. When we were allowed to climb these buildings, I used to ask to my groups to stay by that one, so I would climb that structure to drop a coin on the round stone that you see in between the columns. The metal sound of the coin is perfectly heard on that building with columns. And look at the distance between the two structures. Interesting, isn't it? Yes. Very You cannot smart gossip. people. You cannot gossip. Let's continue visiting the site. Let's head to the 1,000 columns. Every Mexican knows by heart the national anthem song, right? That's not surprising. What is surprising is to hear the national anthem in Maya language. Would you like to hear it? Yes. Okay. Să ascultăm imnul național în limba maiașă. Señoritas, Să se cânte copiii. todo suyo. Mural painting. This is one of them showing war prisoners. And this one, there's a human sacrifice going on. On top of the building, in the real wall, in the back wall, is this stone table supported by midgets, sacrificial stone. And this is the reclining idol where we see the sun on the summer solstice. Ai reușit? Poza. Nu, eu fac filmare. Da? About his life or about Warriors, people, carvings of people with weapons in their hands. Warriors. And the round columns have nothing to do with this one. The round columns belong to a complex called the market, which is a large area surrounded by columns that used to be the marketplace. So there are two different buildings here, the market or 1,000 columns and the temple of the warriors. Da. Avem în față două clădiri. Cea care este în stânga noastră, așa cum vedem, este templul războinicilor. În spatele coloanelor rectangulare. Iar în dreapta, unde sunt coloanele rotunde, era piața. Pe fiecare coloană este sculptată războinici. Înăuntru sunt picturi murale. Asta reprezintă prizonierii de război. Iar fotografia asta reprezintă un sacrificiu în timp ce se întâmpla. What is that table? What is in the back. top? In the back. Iar deasupra, pe acoperiș în spate, ceea ce nu vedem aici, este această masă pe care se executau sacrificii. Bineînțeles, cel mai important punct al clădirii, statuia care se vede că ține soarele de cursă în timpul solstițiului. Dar lumea este în vârstă de flămână.